În a treia parte a mărturiei, aș vrea să continui și să spun că toate doamnele din salonul nostru fuseseră operate în aceeași zi, uh, împreună cu mine. Și pe toate le-am auzit plângându-se că au simțit operația, durere în timpul operației, anestezia nu își făcuse complet efectul. Iar doamna de lângă mine a fost operată de hemoroizi, a simțit foarte tare, încât a simțit chiar că ar putea muri de durere pe masa de operație și chiar a spus domnului doctor. Eu le-am spus: "Măi, cum spuneți voi că ați simțit? Pentru că și eu am fost operată la același domn doctor și n-am simțit nicio durere, ba chiar a fost totul foarte bine." Și atunci doamna de lângă mine, care simțise foarte tare durere, a spus: "Într-adevăr, credința ei nu se compară cu credința noastră." Uh, și m-a întrebat câți bani am dat la doctor. Și a spus: "Păi, știți, eu chiar nu am dat niciun ban. Trec printr-o perioadă în care nu aveam bani pentru operație și chiar vorbisem cu doctorul să îi plătesc ulterior, însă el mi-a spus că nu vrea niciun ban." El a rămas foarte uimită pentru că ele dăduseră acești bani și era uimită că totuși cu toți banii dați ele simțiseră disconfort, durere. Uh, Chiar una dintre bolnave, când a auzit de la mine învățătura că noi nu putem să ne adresăm aproapelui nostru cu prostule sau năbunule sau mânioși, trebuie să veghem la vorbirea noastră pentru că dăm socoteală de orice cuvânt nefolositor. A rămas uimită de învățătura aceasta și a spus tot respectul pentru așa o învățătură. Și a spus: "Da, este învățătura Mântuitorului Iisus chiar cuprinsă în Evanghelie." Și el spune: "Ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu ucizi. Oricine va ucide va cădea sub pedepsa judecății. Dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său va cădea sub pedepsa judecății. Și oricine va zice fratelui său prostule va cădea sub pedepsa soborului, iar oricine îi va zice nebunule va cădea sub pedepsa focului ghenei. Așadar, dacă îți aduci darul la altar și acolo îți aduce aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă-ți darul acolo și du-te întâi de împacă-te cu fratele tău, apoi vino de adu-ți darul înaintea lui Dumnezeu, rugăciunea, postul, milostenia." Și rămăsese impresionată, ea fiind o persoană cultă, nici nu auzise de această învățătură, nu citise Sfânta Scriptură. Așa că m-am bucurat și de faptul că doamna mea ingineră de la locul de muncă unde lucrăm mi-a trimis fructe și cuvinte urări de sănătate. Ea era preoteasă ortodoxă și astfel că vizitată de Iisus și de îngeri în spital și împrietenindu-mă cu doamnele din salon, cărora le vorbisem despre dragostea Mântuitorului Iisus, învățătura sa, ele au și observat faptul că m-am rugat la 12 noaptea, nu adormiseră și mă observaseră încă eram pe genunchi. A fost pentru mine o vacanță plăcută, plină de bucurie, de stindere, ca un timp de agrement și de plin de soare, de vindecare, de slava lui Dumnezeu în acel loc. Domnul Iisus să-L binecuvinteze și să facă să lumineze fața Lui peste noi toți. Amin.